prieteni, am revenit cu școlarul Iacobelu. Dragi prieteni, a fost băietul meu la școală. Băietul meu a fost la școală, băietul La grădiniță, prieteni, dar așa vrea el să la zicem. grădiniță a fost cu minte. Tu ce faci, mama? Uite, am venit după Iacob. Acasă am făcut supă de găluște. Mami, mâine mai e grădiniță, da? Dragi prieteni, n-am mai plecat cu soțul meu și am rămas acasă cu Iacob. Să-l răsfăț, dragi prieteni, să stau cu el, să-i fac ciorbiță, să-i fac rătite, să ne mai odinim și noi, că mergem luna care vine, mergem la mare, dragi prieteni. Da? Îl duc pe Iacob la mare. La mare. Îl mergem la mare. Să ne distrăm, să ne băgăm în apă. Nu, Iacob? Da. Mergem spre acela mare? Da. Bravo, spre acela mare, puiul lui bunica. Cine e puiul lui bunica? Mi. Eu, spune românește. Eu. Bravo! Ce ai făcut la grădiniță? Da. Ce a zis doamna? Da, da, da. Doamna Lili iese la pensie. Da? Și vine altă educatoare în locul. Doamna Lili e în vârstă, Mimi, v-a crescut pe voi. Bine, eu ziceam de Iacob, că uite, rămâne fără educatoare. Păi cum rămâne fără educatoare? Numai alta? O vine alta, dar el vine învățat cu doamna Lili. E de învățat cu doamna Lili. Ce să faci? Să învățe și cu alta, de care alta care vine tot. O să-l învațe, o să fie bine. Mâine are sărbare? Hai să vedem ce face bunica. Mâine are sărbare? Ce sărbare are? Veni de la școală. Se aduc și lui bunica ciorbă, că nu se simte bine. Da. Hai să mergem aici la... Punem mașina la umbră. Nu, apa Paris. La garaj nu punem la babaraj, că... Aici, la noi. Hai că mai sunt mașini în garaj. Nu e loc, că e mașina lui bunica. Hai. Hai, dă-te jos. Pe bunica, că ai venit de la grădiniță. Du-te. Du-te. Hai, du-te la bunica Stella. Du-te la bunica Nu, Stella. ai mașină. Ce? Ai mașină. Nu, du-te la bunica Stella, spune ce ai făcut la grădiniță. Hai, gata, că acum a stricat și tot. Da. Hai că mă duc să... Nu e, băi, e loc, că uite, sunt mașini în garaj, vino să vezi. Uite, sunt mașini, e mașina lui Mădălina, ea lui bunica. Vezi? Sunt 3 mașini, nu avem un loc unde să o băgăm. Hai, du-te la bunica Stella, spune că ai fost la grădiniță. Și Pupo, hai. Hai să-i zici lui bunica să dea mașina ei afară. Devenim prieteni, că vreau să mă schimb și eu. Ca să nu mai vin în fapt. Prieteni, ce ziceți de carnea asta la garniță? Mamă, mamă, cum arată. Sunt bucățile astea. I-am făcut ciorbiță. Ia dă drumul la becuri, mamă. Nu mai dăm drumul la becuri. Oh, super. Hai. De ce plângi? Plătiți de imediat îți face bunica. Două plătite, dragi prieteni, fiecare zi. Ia cum o disperă să fac plătite. Și uite, acum am venit de la grădiniță și plânge. Ia dă, mamă, o roșie de aia mare. Ce? O roșie de aia mare să mănânc. Ia. O roșie din asta, prieteni. O bucățică de carne, merge. Ce? Crezi? Ce vrea Mimi? Da, prieteni, ia cu burle aici în capul meu. Ce să faci acolo? Ce să faci? Suc? Ce vrea? Pisica, pisica! Devenim prieteni, nu înțeleg. Ce mănânci? Ana sumi, măsăru, până. Iacob, ce mănânci? Mă, ce mănânci? Carne. Spune carne. Carne, Roșie. roșie, Brânză. brânză, Ceapă. Ceapă. săpă.
Și Da, gălușe. prieteni, cam asta este mâncarea noastră de azi. Iată, mamă, și un Deci eu cuțit. sunt mic. Și mănâncă Mamă, și... hai, rupe roșia asta să vedem așa. Nu mai români, Hai, te lasă, rog, mă, eu. pui la toate ăștia, metal. Nu, rupe roșia și... Rupe roșia. Păi nu, adă cuțitul să vedem, uitați, dragi, eu să-i... Păi până aduci tu cuțitul, până faci, eu nu mai am baterie, știi? Da. Uitați, dragi prieteni, asta e carne de la butoi. Eu așa pun carnea la butoi. La garniță, La bă, garniță, Iacob. vedeți? Cu asta de asta. Te mănânc eu pe Aici tine. e, îi tai pentru Iacob, nu? Da. Îți tai șoric, Iacob? Mimi așa. Ia, uite, uite șoric. Oh, Ia. șoricescu. Măsură așa. Șoricel, ce-am? Am. Uite, dragi prieteni, cum îi fac. Vedeți cum e șoricul ăsta? Ce fac? Șoricel. Ia mă, tăi Da. rupe roșia aia. Am tăiat porc, uitați, dragi prieteni, cum este aici cărnița. Vedeți? Nu te neci, Iacob. Vedeți, asta e carne la butoi. Uitați, dragi prieteni, cum este. O să le fac poftă, Mimi, la... Și ceapa, vrei să o tai, Mimi? Vreau să spargi. Nu mai o sparg. Ia, rupe roșia aia. Hai. Și roșia asta, dragi prieteni, stai să rup unghiile. Uitați, dragi prieteni, cum e. Ia, mănâncă, Iacob. Bravo, prințul, bunica. Bravo, Iacob. Hai, și cărniță. Hai, și cărniță. Bravo! Un pic de ceapă de A, ți-a intrat în dințișor, bravo, mâncă la bunica. Hai, și un pic de ceapă. Hai, hai. Uitați, uitați, dragi prieteni, cu mușcă, nu? Nu vrea. din roșie vrea. Uitați, dragi prieteni, hai, mănâncă din roșie, să vadă mami. Hai, nu, nu, mănâncă așa, așa. Bravo, bravo, prințul, bunica. Ia mai mușcă o dată să facă mama poza, hai. Hai că fac Hai, te TikTok. rog. Spune-mă, nu. Ce recărcă TikTok? Mondial, ai tu așa ceva. Hai. Ne iubește, dragi prieteni. La prieteni. Haide. Oh, vă mulțumim, prieteni, pentru comentariile frumoase despre Iacob. Iacob vă mulțumește prin faptul că vă face o inimioară. Dă-le și un pupic. Vă iubesc, Pen. Mimi eu. Vă iubesc eu. Iacob Bosu. Bosu. Bosu, Bosu. Adu bosu. Iacob Bosu. Mimi unii. Aici. Lanțul? Da. L-a lăsat acasă la bunica că nu ești demn să-l porți, adică nu demn. N-ai grijă de el. Mimi, te mâini. Nu ești capabil să porți un lanț. Mimi, mâini. Vrei și tu două mâțe. Da, am înțeles. Se comandă și comanda se execută. Vă mulțumim, prieteni, revenim de acasă, de la maică mea.